primești proiectul în formă finală, pentru că e important ca și tu să verifici ce am făcut noi și, ok, nu din punct de vedere tehnic, dar să poți să verifici dacă lucrurile s-au îndeplinit și un factor foarte mare de validare aici pentru relația cu un consultant, pentru că la noi este și strâns legată de facturare. Adică după ce ai primit proiectul, după ce ai făcut recepția lui, după ce l-ai verificat, abia după tu ne dai acordul să mergem mai departe cu depunerea lui, după care depunerea propriu-zisă a proiectului în platforma pusă la dispoziție de autoritatea finanțatoare, începe această perioadă de evaluare care standard durează între 2 luni și 6 luni, pe care nu o putem controla direct, în care noi ca firmă de consultanță suntem alături de tine pentru orice altă solicitare extra pe care o cere autoritatea. Exact ce zicea David, clarificările acestea. După care avem decizia de aprobare. De la decizia de aprobare oficială mai curge un termen pentru a semna contractul de finanțare în care se mai cer diverse documente. Foarte important aici, cofinanțarea pe care tu o ai în proiect. Trebuie să faci dovada printr-un extras de cont, scrisoare de garanție bancară, etc. Trebuie să faci dovada că o ai la dispoziție. Și de la momentul semnării de ambele părți a contractului de finanțare, adică tu beneficiar și autoritatea finanțatoare, se derulează perioada de implementare.